Înapoi, îi zice lui ăsta, îi zice Ilie, băi, ai de miciuri ceva mărunt. Am de milion, Ilie, să plătesc la București. Când a venit aici la București, băi, n-ai mai schimbat miliona. Și l-am dat lui tata și tata și-a luat țigări de el. Bă, mare figurie, bă, că bă, mă învârte în pula mea. Dar ce ai zis că ai mâncat, mă, la balcon acolo, la balcon? Miciuri cu muștar. Numai pita, a fost tare, a fost tare. Mare panera. Ești brăcă. Ești brăcă. Ce-ați brăcat, dragă? Cum crezi? Scoate ciocul! Ai văzut? Asta trece, vezi? Hai, ți-un 0 ca să-ți faci spot mai frumos.